Ce mai face Kia EV6 în 2024? Numai că la cap ultima oară am avut ceva probleme. Bine, eu am probleme la cap tot timpul, dar ceea ce își dorește orice posesor de electrică sau doritor de a deveni posesor de electrică. 4.000 de euro în plus pentru 20 de kWh mi se pare o alegere foarte bună. Și în continuare rămâne o mașină extrem de bine setată pe dinamic. Dacă tot ne aflăm aici în Portugalia, în Lisabona, lângă Lisabona, în Cascais, cei de la Kia, care ne-au invitat să testăm EV3, pe care vi l-am arătat deja pe canal în premieră, ne-au spus că, înainte să plecați acasă, noi să știți că mai avem o surpriză pentru voi pregătită, întrebați să vedeți, pregătită la subsol. Și am vrea să vă dăm să mergeți un pic cu ea, să ne spuneți ce părere aveți. Iar acea surpriză se numește Kia EV6 Facelift. Și deși nu eram pregătit să o filmez, nu mă gândeam că ăsta va fi o parte din experimentul de astăzi, iată că, dacă tot o am pe mână, haideți să vă arăt exact ce s-a schimbat pe ea, să o și conducem puțin și să vorbim despre ce mai face Kia EV6 în 2024. Ca de obicei, înainte să începem, nu uitați de subscribe, nu uitați de un like la sfârșit dacă v-a plăcut clipul, dacă nu, dați-mi un dislike și v-aș ruga să îmi lăsați și un comentariu. Nu uitați, watch time-ul contează și hai să vedem ce propune noul Kia EV6. Da, e o exprimare un pic deficitară, noul Kia EV6, pentru că nu e chiar complet nou. Vorbim de un facelift care e menit să păstreze mașina relevantă în perioada următoare. O mașină care are 4 ani jumate deja, dar nu își arată vârsta din punctul meu de vedere. Nu neapărat din punct de vedere al designului, ci din punct de vedere tehnic, pentru că cei de la Hyundai Kia, platforma eGMP, a fost gândită de la început să fie folosită pe termen lung și s-au oferit toate avantajele pentru a face asta. E o platformă gândită foarte bine, de 800 de volți, care poate fi îmbunătățită gradual pe măsură ce timpul trece și asta e de foarte, foarte bine. Nu numai pentru proprietarii de noua Kia EV6, ci și pentru cei mai vechi. O platformă de 800 de volți îți oferă foarte multe avantaje și o să vorbim despre ele aici în clipul acesta. Bineînțeles, Kia EV6 prezentat aici este doar un facelift, deci nu este un model complet nou și vorbim de câteva modificări interesante pe parte de design. O să observați că partea frontală are acum un design diferit, cu aceste faruri redesenate cu lumini de rulare pe timp de zi într-o formă nouă. În interiorul lor veți observa farurile propriu-zise, sunt două blocuri optice. Mașina vine cu iluminare LED adaptivă, dacă vrei, opțional. Ai la dispoziție câteva niveluri de echipare, inclusiv un GT Line și un GT Line S. Și dacă alegi acele opțiuni, acele variante, o să ai o bară luminoasă între cele două faruri aici în zona din față, o chestie complet nouă. Alte lucruri care s-au schimbat aici în fața lui EV6 includ bara, zona de jos, acolo unde iarăși avem o reinterpretare a designului pentru 2024. Aceste elemente de aici, din partea de jos, da? Nu numai ca o formă diferită, dar sunt și parte din sistemul de aerodinamică activ al mașinii, adică ele se vor deschide și se vor închide în funcție de necesarul modelului sud-corean. Nu o să deschid capota pentru că nu am foarte mult timp la dispoziție, dar avem franc pe toate modelele, indiferent dacă vorbim de versiunea cu tracțiune în spate sau cu tracțiune integrală. Diferența este că pe versiunea asta, care este una cu tracțiune spate, avem un franc ceva mai mare, pentru că nu avem motor electric pe puntea față. Dar, dacă ai versiunea cu tracțiune integrală, o să ai parte de un franc ceva mai mic. Din lateral nu s-au schimbat foarte multe lucruri, mașina rămâne una destul de mare. Are 4,7 metri lungime și un ampatament generos. S-au schimbat câteva detalii de design în partea de jos a ușilor, dar nimic extraordinar. Bineînțeles că avem câteva modele de jante noi, inclusiv cele pe care le vedeți aici de 19, dar gama poate urca până la 20 de inci în funcție de preferințele voastre. Și Kia EV6 rămâne un fel de crossover destul de atipic. Avem un acoperiș destul de turtit și observați că stâlpii A sunt în negru, astfel încât să-i dea mașinii o alură un pic diferită. Arată bine din punctul meu de vedere și cred că modificările îi îmbunătățesc un pic caracterul și sex appeal-ul, să-i spunem așa. În zona din spate s-au schimbat și stopurile, toată această bandă luminoasă. Vedeți că avem niște
cum spun cei de la Kia, niște clape de pian. Dar sunt diferențe destul de tipicale, să spunem. Trebuie să te uiți cu foarte multă atenție ca să le observi. Și în continuare, portul de încărcare este aici și este motorizat. Da? Apeși pe buton și îl închizi. Foarte interesant și da, și zona de jos a barei din spate a fost modificată. Portbagajul rămâne la fel pentru că structural mașina, bineînțeles, n-a fost modificată substanțial. Avem un portbagaj de 490 de litri. Nu e tocmai uriaș pentru acest segment. De exemplu, un Renault Scenic, care este rivalul acestei mașini, segmentul C, are 540 de litri. Dar asta pentru că mașina are această formă extrem de aerodinamică și pentru foarte multă lume extrem de atrăgătoare pe parte de design. Hai să ne urcăm și în mașină. Mânerele ascunse în portieră au rămas. La interior se folosește și mai mult material reciclat, plastic reciclat, da? Dar, din păcate, panourile ușilor din spate în continuare sunt dintr-un plastic destul de dur. Aici avem o zonă intermedială moale, butonul pentru încălzirea scaunelor spate, deși nu avem o echipare GT-Line, dar mașinile vin destul de bine dotate chiar și așa. Sistem audio Meridian și aici avem scaunele spate. Așa arată tapiseria banchetei spate, fracționabilă 60-40. Pielea se simte bine la atingere, e o piele sintetică, dar se simte foarte bine la atingere și de aici poți să pliezi bancheta spătarului pentru a putea băga tot felul de obiecte ceva mai lungi. Și cum vă spuneam și la review-ul original cu mașina de acum vreo 4 ani, spațiul în interior este de-a dreptul uriaș. Avem un apartament foarte lung, avem foarte mult spațiu la picioare, numai că la cap ultima oară am avut ceva probleme. Bine, eu am probleme la cap tot timpul, dar parcă, deși n-a fost menționat expres în comunicatul de presă, parcă am un pic mai mult loc la cap. Cred că au umbrat un pic la scaune și o să vedeți că și în față mi se pare că au făcut aceeași chestie, ceea ce înseamnă că au ascultat de noi și criticile pe care le-am adus acestei mașini. Cert este că nu mai stau deloc rău aici în spate. E o îmbunătățire substanțială. Șezutul banchetei spate este un pic prea ridicat în față și cred că așa a obținut eu diferența asta aici în zona capului. Posibil că la drum lung, din cauza că stai cu genunchiul un pic sus, să ai un pic de presiune suplimentară pe spate, pe zona lombară și asta să-ți aducă niște neplăceri. Nu știu, trebuie testat. Și cam așa arată noua planșă de bord, care arată cam la fel ca cea veche, nu? Dar sunt câteva modificări importante efectuate de Kia aici și o să vi le arăt pe toate. Dar înainte să ne urcăm pe scaunul șoferului, hai să vorbim despre materiale folosite pe panoul ușii din față. Materiale mai bune ca în spate, aici avem un plastic mai moale, zona intermediară este în continuare moale și aici avem butoanele pentru diferite funcții ale mașinii, inclusiv o zonă de stocare căptușită, da? Pentru mărunțișurile tale. Nu știu dacă ați observat, dar o să vă spun imediat și de un detaliu interesant. Așa arată scaunele față, unele dintre cele mai bune din segment, cu reglaj în toate pozițiile, inclusiv acea poziție de confort pe care am mai văzut-o și pe alte mașini, în care, practic, dacă apeși pe butonul ăsta, scaunul se lasă complet pe spate pentru momentele în care stai la încărcat. Iată că ne-am urcat și în mașină și vă spuneam, nu știu dacă ați observat niște diferențe importante, deși ca design mașina arată fix la fel ca înainte, structura bordului la fel, consola centrală la fel, a dispărut aproape complet din peisaj negru lucios. Dacă se vede, mai avem câteva zone, de exemplu aici, dar față de modelul anterior, și știți că l-am criticat destul de mult, care avea numai negru lucios aici, care sigur arată bine în reprezentanță când îți este prezentată mașina, dar pe termen lung când o deții devine o corvoadă pentru că se umple de amprente și de zgreturi. Acum avem tot un plastic, dar mat, care cu siguranță va rezista mai bine de-a lungul timpului. Aici avem o priză de încărcare wireless pentru telefon, spațiu de stocare generos în cotieră, 3, aș spune, 2,5 suporturi de pahare, schimbătorul de direcții, să spunem neapărat de viteze, buton pentru cameră, auto-hold și senzor de parcare și iată că mașina de față are foarte multe dotări, inclusiv scaune ventilate, scaune încălzite, volan încălzit și la fel și pentru pasageri, deși nu este o echipare GT Line, cum vă ziceam. Aici iarăși avem o zonă de depozitare destul de generoasă, porturi de încărcare
și portul de încărcare tradițional al celor de la Kia. Atenție, acum nu mai trebuie să folosești cablul pentru Android Auto și Apple CarPlay, pentru că sistemul multimedia a fost schimbat și adus în linie cu ce vedem pe celelalte modele electrice ale celor de la Kia. De exemplu, avem un nou ecran de 12,3 inch, bine, dimensiunea este la fel, dar avem același sistem multimedia pe care l-am văzut și pe EVO 3 și pe EVO 9, cu diferite funcții noi, cum ar fi car streaming, cum ar fi un sistem de navigație mai eficient care folosește Here Maps. Se mișcă foarte bine, nu am ce să critic pe partea asta. Iar aici iarăși avem un ecran de 12,3 inch care este folosit pe post de instrumentar de bord. Observați autonomia de 438 de km cu 94% baterie. Ce a fost păstrat este acest panou de control de aici din partea de jos, care include butoane pentru sistemele mașinii, da, Home, Map, Search și așa mai departe, sau dacă apeși aici, se transformă într-un panou de comandă pentru sistemul de climatizare. Încă a rămas, nu este ca pe celelalte modele din gamă în acest moment. Mie îmi convine pentru că întotdeauna apreciez butoanele fizice, dar și pe EVO 3 aveam butoane fizice, pe EVO 9 lipsesc acestea și trebuie să controlezi totul din ecran. Aici avem un plastic interesant, o textură interesantă. Nu este neapărat cea mai bună și mai scumpă soluție, dar e mai bine decât un plastic fad aici pe planșa de bord. În partea de sus a bordului iarăși avem un plastic moale, care înseamnă că nu să ai foarte mulți greierași în timp, când mașina acumulează câțiva kilometri, și avem și un volan nou, așa cum puteți să vedeți. Designul este subtil schimbat, butoanele au rămas la fel. Important de menționat este că pe versiunile GT Line poți să-ți iei acest volan într-o combinație bicolor, care chiar arată foarte, foarte bine. Și personal, mi se pare că au lucrat un pic și la spațiul pentru cap. Da, acoperișul în continuare vine foarte aproape de capul meu, dar parcă nu mai am aceeași senzație de claustrofobie pe care o aveam pe modelul vechi al celor de la Kia. Cred că au umblat puțin la șine, la cum sunt prinse scaunele. Mi se pare că stau un pic mai jos, sau poate am devenit eu mai scund între timp. Haideți să ne punem și la drum să vorbim și despre ce s-a schimbat pe partea tehnică la acest model. Așadar, pe partea tehnică, ce s-a schimbat mai exact? Păi, pentru că vorbim de un facelift, nu s-au schimbat foarte multe lucruri, ci doar câteva detalii aici și acolo, dar destul de importante. Cum vă spuneam, mașina rulează pe o platformă dedicată electrică de 800 de volți. Iar asta înseamnă că are câteva avantaje față de foarte mulți dintre rivalii săi. De exemplu, pe partea de baterie, faceliftul vine acum cu ceva mai multă densitate a energiei. Așa cum vă spuneam, pentru că folosește o platformă pe 800 de volți, mașina asta are câteva avantaje foarte interesante. De exemplu, aceasta pe facelift primește un nou set de baterii cu o densitate energetică mai bună. Ce înseamnă asta mai exact? Înseamnă că ocupând același spațiu poți să magazinezi mai multă energie, ceea ce își dorește orice posesor de electrică sau doritor de a deveni posesor de electrică. În concret, bateriile de pe noul EVO 6 facelift nu numai că au capacitate mai mare, dar sunt și mai ușoare decât cele de pe pre-facelift. Concret, are la dispoziție două versiuni, una de 60 de kWh util și una de 80 de kWh util. În România vei avea versiunea de 60 de kWh de la 49.000 de euro, în timp ce versiunea asta de 84 de kWh brut, 80 util, costă 54.000 de euro ca preț de pornire, ceea ce nu mi se pare rău deloc. Adică 4.000 de euro în plus pentru 20 de kWh mi se pare o alegere foarte bună. Pe partea de motorizări, să știți că nu s-au operat creșteri de putere. Vorbim în continuare de două versiuni, practic, una cu tracțiune spate și una cu tracțiune integrală. Cea cu tracțiune spate are 229 de cai și 350 de Nm, în timp ce cea cu tracțiune integrală are 340 de cai. Ai două motorizări disponibile, cea cu un singur motor tracțiune spate, pe care o conducem și noi, 229 de cai, 350 Nm, și mai e o versiune cu 340 de cai și tracțiune integrală. Bateriile sunt la fel, tu doar îți alegi dacă vrei mai multă putere și tracțiune integrală sau dacă ți ajunge versiunea pe care o conducem și noi astăzi aici, care bineînțeles va avea o autonomie mai mare. Cei de la Kia spun că undeva la 600 de km ar trebui să scoți dintr-o mașină de genul acesta. Asta rămâne de testat când ajungem în România. Cert este că eu pe aici, cât m-am plimbat prin Cascais la o temperatură exterioară de aproximativ 20 de grade, pe șosele foarte liniștite, am scos undeva la 12 kWh consum, ceea ce este absolut extraordinar.
Dar în România, unde mai avem și frig, sunt absolut convins că nu va fi întotdeauna cazul. Așa că trebuie să așteptăm să ajungă mașina în România, să o luăm la un test și abia apoi ne vom putea decide în privința autonomiei reale a mașinii. Dar mai avem câteva vești bune. De exemplu, faptul că s-a îmbunătățit și puterea de încărcare. Știți foarte bine, o platformă pe 800 de volți înseamnă în general că ai o încărcare ultra rapidă pentru mașina ta electrică. Înainte, Kia EV6 se putea încărca cu o putere de maxim 239 de kW, acum a urcat până la 258, o creștere de 19 kW. Nu pare mult, dar interesant este când te uiți pe fișa de specificații, faptul că ai practic același timp de încărcare de la 10 la 80%, 18 minute. Dar țineți cont de faptul că bateriile noi au o capacitate mai mare și atunci încarci mai mult în același timp. Oricum, 258 de kW e o putere semnificativă și una dintre cele mai mari din segment. Dacă ne uităm, de exemplu, la Renault Scenic, aceea încarcă cu maxim 150 de kW, dar curba de încărcare este cea care o să te intereseze foarte mult, așa cum vă explicam și în cadrul Eurocharge. Aia te va interesa, nu vârful puterii de încărcare. Altă modificare importantă pe care au operat-o cei de la Kia pe EV6 facelift este legată de suspensie. Setup-ul a rămas la fel, suspensie independentă multilink, nu se pune problema, dar acum ai la dispoziție amortizoare adaptive pasive, să-i spunem, da? Frequency Selective Dampers, care se întăresc și se relaxează în funcție de suprafața pe care rulezi. Dacă rulezi pe o suprafață ceva mai degradată, ele se vor înmuia pentru a-ți îmbunătăți confortul și viceversa este valabilă când mergi pe o suprafață plană, mult mai bună și în viraje te înclini un pic mai mult, ele se vor întări automat. E a treia generație de astfel de amortizoare pe care am uitat să vă spun că le primești și pe EV3 și se descurcă foarte bine, dar dacă ar fi să vă descriu cum se conduce mașina, aș descrie-o mai degrabă pe partea rigidă a lucrurilor, pentru că se simt un pic denivelările din asfalt, toate crăpăturile și așa mai departe. N-aș spune că este cea mai confortabilă mașină, dar cei de la Kia probabil au făcut-o intenționat așa pentru a se și conduce ceva mai sportiv. Am mers cu ea un pic mai tare zilele astea pe aici, azi, am mers cu ea un pic mai tare pe drumuri și în continuare rămâne o mașină extrem de bine setată pe dinamică. O dai în modul sport și deși ai doar 229 de cai, cuplul la instant te face să o simți mult mai ușoară decât e în realitate. Ea are 2 tone la gol, dar pentru că are cuplul instant și este foarte bine setată suspensia, modul sport se simte foarte ușoară. Bine, și în modul normal, când mergi cu ea, pleacă instant de pe loc. Se descurcă foarte, foarte bine, dinamic vorbind. Pune puterea jos foarte bine, nu subvirează, n-are cum să subvireze, este punte propulsoare spate și dacă nu exagerezi cu viteza într-un viraj, nu o să subvireze și per total este foarte ușor de condus în absolut orice mod ai vrea să o folosești. Deci, personal, consider că ăsta este în continuare unul dintre punctele cheie ale mașinii. Ce auziți acum este bipul clasic de depășire a limitei de viteză pe care îl știm cu toții pe mașinile moderne. Trebuie să ții apăsat pe butonul de mute și acesta va fi eliminat. E o soluție foarte bună implementată de cei de la Kia. Foarte mulți producători se chinuie să găsească variante bune pentru a implementa astfel de soluții, de a opri temporar această avertizare pentru depășirea limitei de viteze. Acum, eu nu vă recomand să depășiți limita de viteză, Doamne ferește. Viteza este principala cauză accidentelor din România, dar de foarte multe ori panotajul stradal și limitele de viteză sunt interpretate greșit și atunci sistemul ăsta devine enervant. Mai ales că pe Kia și pe Hyundai acest sistem bingăne chiar și atunci când se schimbă limita de viteză, da? Deci nu neapărat când depășești limita de viteză, dar dacă treci de la, 30 la, uite acum, am trecut de la 30 la 70 limita de viteză și s-a auzit un bing, da? Așa fac aceste mașini. Din păcate n-am niște date de consum, dar iarăși am mers acum încă 6 km pe aici, am consum 16. Cert este că mașina asta va fi super eficientă. Mi se pare interesant faptul că în continuare pompa de căldură este oferită ca opțiune. Mi-ar fi plăcut să fie în standard, dar per total Kia EV6 se descurcă foarte, foarte bine în continuare datorită faptului că a fost creată de la început pe o platformă dedicată electrică foarte bună, cu foarte multe avantaje. Acestea fiind spuse,
Peisajul automobilistic în care evoluează faceliftul lui EV6 s-a schimbat puțin, au început să apară din ce în ce mai mulți rivali. Cu siguranță, principalul rival al acestei mașini rămâne Tesla Model Y. Din păcate, activează în același segment și concurența este acerbă din acest punct de vedere. Apoi avem Renault Scenic Best Car of the Year 2024 și Best Electric Car 2024 în România, o mașină foarte bună și ea, dar care are anumite carențe, tocmai din cauza că este o mașină pe o platformă pe 400 de volți. Mai avem destul de multe. Nissan Ariya iarăși este un rival. Sunt destul de multe mașini în acest segment compact de crossover, să spunem, pentru că ăsta este cam cel mai disputat. Din punctul meu de vedere, EV6 rămâne o opțiune foarte bună. Dacă vrei să-ți iei o mașină future-proof, de acum primești update-uri over the air pentru mașină care pot îmbunătăți diferite funcții și așa mai departe. Dacă te interesează o electrică, nu ezita să iei și una de asta la test. Dacă ești un pic mai înalt ca mine, s-ar putea să ai probleme cu spațiul la cap și atunci pur și simplu n-ai ce să faci, va trebui să te orientezi către altă mașină, dar overall mi se pare o propunere foarte bună, mai ales și în oglindă cu fratele său Hyundai Ioniq 5, care iarăși este un rival pentru mașină, dar fiind ambele de la aceeași companie mamă, nu cred că se supără nimeni dacă de la Hyundai Kia, dacă ți iei un Hyundai sau ți iei o Kia, pentru ei tot e bine. Aș vrea să știu părerea voastră în comentarii despre mașina asta, cum vi se pare facelift-ul. E un clip ceva mai scurt pentru că nici nu am foarte multe lucruri de spus și nici nu am foarte mult timp la dispoziție să o fac. Aș vrea să știu ce părere aveți voi despre noul model de la producătorul sud-corean. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!